Mi-a atras atenția ce ați spus legat de identitatea națională și vreau să facem trecere la ultima tema a interviului, cariera dumneavoastră și cum ați ajuns la Federația Română de Fotbal. De ce spun că mi-a atras atenția? Pentru că am văzut că ați făcut Colegiul Național de Apărare la Universitatea de Apărare Carol I, cursuri de specializare în domeniul politicilor și strategiilor de securitate. Ce treabă au strategiile de securitate, identitatea națională și fotbalul? Bun. Astea au fost cursuri făcute la Colegiul Național de Apărare, fiindcă sunt absolvent de științe politice, facultate, master, doctorat în această zonă. Tema inclusiv pe care am avut-o atât la nivel de master cât și la nivel de doctorat a presupus conceptul de europenizare, adică practic tot transferul de bune practici, know-how de la nivel comunitar, de la nivel de instituție UE, la nivel național, practic același proces în care ne aflăm astăzi în ceea ce privește fotbalul românesc. Cum am ajuns la federație? M-am născut, să spunem, cu fotbalul în casă. Tatăl meu a fost un jucător important. Știm că ați și jucat fotbal, da? Am și jucat fotbal până la 19 ani. La 19 ani, în schimb, am pus punct, să spunem, a carierei, preferând, practic, o carieră, să spunem, universitară și pur și simplu să pot să fac tot parcursul educațional necesar. Demarând în paralel un proiect foarte drag mie, numit Mini-Fotbalul, da. Pe care l-am dezvoltat la nivel local, la nivel regional, la nivel național, la nivel european, la nivel internațional. Conduc astăzi și Federația Europeană de Mini-Fotbal, o structură care aduce la un loc numai puțin de 1 milion de sportivi amatori din Europa, nelegitimați, nepracticanți în fotbalul profesionist, care se bucură de o susținere extrem, extrem de importantă, în primul rând din partea Guvernului Britanic și altor parteneri instituționali și care pur și simplu, după ce am... Ce nu înțeleg eu este... Și poate mi explicați cum, având aceste preocupări legate de sport, de mini-fotbal, ați luat decizia să mergeți la Colegiul Național de Apărare. Adică sunt două lucruri care mai degrabă se exclud. Nu prea se exclud. De ce? Fiindcă pur și simplu ești interesat la un moment dat să poți să înțelegi cum funcționează societatea din toate punctele de vedere. Practic, acesta cred că este atributul și a unui sociolog și a unui absolvent de științe politice, să înțeleagă cum funcționează societatea pentru a ști unde trebuie să intervii ca să poți să pui în mișcare la un moment dat. Noi, în fotbal, îi spunem o mașinărie a performanței. Da? Bineînțeles, fiecare în parte, în fiecare sector de activitate o poate numi altfel. Sunteți cumva membru și în Academia de Științe ale Securității Naționale? Nu sunt acea academie despre care se discută atât de mult? Nu sunt membru. Am văzut că ați fost consilier la administrația prezidențială, la departamentul de minorități, condus pe vremea aceea, dacă mă înșel, de domnul Peter Eckstein Kovács. Da? Cum ați ajuns acolo? Ați dat un concurs sau v-a chemat domnul Kovács? Îl cunoșteați? Vă știa expertiza? Am lucrat cu domnul Peter Eckstein Kovács. În Parlament? Exact. La Senat, la Comisia Juridică. Da. Încă 2 ani de zile am lucrat în cadrul Comisiei Juridice a Senatului României, când domnul Peter Eckstein Kovács era președinte al acestei comisii. Am lucrat cu dumnealui și, bineînțeles, după aceea am continuat să lucrez cu el în cadrul administrației prezidențiale până în 2012, dacă nu greșesc, când am plecat din cadrul administrației prezidențiale, dedicându-mă total, să spunem, proiectului de mini-fotbal. Și apoi la Federația Română de Fotbal, alegerile din 2014. Despre ascensiunea dumneavoastră rapidă, pentru că ați ajuns șef la FRF la o vârstă foarte fragedă. Cel mai tânăr președinte din Europa. Exact. S-au făcut multe speculații în gazetele de sport, în televiziuni și așa mai departe. Iar faptul că v-ați afișat în tribunele unor meciuri alături de oameni puternici și legați de domeniul securității naționale, precum Vasile Dâncu, George Maior, Gabriel Oprea, Liviu Dragnea, au alimentat speculațiile că ați fi sprijinit de un serviciu secret. Au existat aceste speculații, aceste semne de întrebare. Aveți vreo legătură cu vreun serviciu secret? N-am nicio legătură și cred că pur și simplu, fiindcă tot am văzut această discuție în piață de ofițeri acoperiți sau neacoperiți. La un moment dat, adică se pare că societatea, adică dacă mergem în direcția asta, se împarte între ofițeri acoperiți / neacoperiți, da? Și, nu știu, și penali. Se pare că, practic, dacă la un moment dat, dacă pur și simplu te bați pentru anumite principii, ești dus în această zonă. Da? Preferi, da, să ți se pună această etichetă decât eticheta de penal. Adică, nu înțeleg, preferați să rămâneți cu eticheta de... Prefer să fiu etichetat în felul acesta decât să fiu etichetat ca fiind un penal. Dar sunteți sau nu ofițer acoperit? N-am nicio legătură cu niciunul dintre serviciile de informații. Trebuie să remarc discursul dumneavoastră
care este ieșit din comun atunci când ne gândim la sport, la lumea sportului și mai ales cea a fotbalului, în care avem destule exemple de proaste practici. Se cunoaște educația pe care o aveți la SNSPA și mai departe. Pot să nu vă întreb, vă gândiți să intrați în politică la un moment dat? Nu, este exclus. Îmi doresc pur și simplu să rămân implicat în fotbalul românesc. Îmi doresc să am posibilitatea să câștig și următorul mandat în 2018, pur și simplu să putem să continuăm tot acest proces de reformă. Da? Astfel încât în următorii 10 ani, da? Fiindcă au trecut 2 ani de zile, am introdus o limită de mandate la nivel de federație. Două mandate. Trei mandate. De 4 ani, astfel încât, practic, obiectivul meu este ca și în următorii 10 ani să fiu la nivel de federație. Deci vă doriți cele 3 mandate împreună 12 ani. Am înțeles. Vă mulțumesc mult pentru interviu. Foarte mult.